Era pe stradă perpendiculară o mașină de poliție. Mai ții minte, da? Antrenamentul pe curbe. Mai Cu țin. nurii tăi urmărești spatele omoplații mei, da? Văd că aici fiecare își dă propriul delir. Da, da. Ce? Că el fiind de aici din Sălaj, el nu-i permite religia să pună benzină din alt județ. Școala de turtă dulce. Vai, ce drăguț. Dar vezi că ești în deficit caloric, mai lasă, Slănina. Să lasă. Filmăm ceva, Mesaroș? Hai. Ce să filmăm? Tu pornește camera și vedem. Eu am pornit, bună dimineața, ai tăiat și bine v-am regăsit cu bine. Alex și Iulia! aici pe motor ne-ați prins într-o tură. Unde mergem, Mesaroș? Ne facem briefing-ul. Ne ducem înspre vestul țării puțin, dar nu departe. Ne ducem către Huța Slaviei. Bine am zis. Huța Slavia, ai fost prea aproape. Aia. Da, ne-ați prins pe picior de plecare din Cluj-Napoca în minunatul cartier Baciu, unde stăm în trafic de un sfert de oră, care nu înțeleg de ce e așa aglomerat sâmbătă la prânz, dar whatever. Și plecăm spre, mi-am închis viziera să mă auziți mai bine, sper că nu mi se aburesc ochelarii. Plecăm spre Huța Slavia, în județul Bihor, pentru că toți motoriștii care mă urmăriți din Oradea și în împrejurimile Oradiei, când mă găsiți, când mă descoperiți pe internet, când îmi dați primul mesaj, începeți, dar cu ai fost la Huța Slavia. Și n-am fost, până astăzi n-am fost și astăzi sperăm să ajungem. Nu, glumesc, o să ajungem sigur, dar în sfârșit ne-am făcut orarul în așa fel încât să ajungem și la voi în Bihor să mâncăm la Huța Slavia, că voi îmi spuneți că e locul de întâlnire a tuturor motocicliștilor din județul Bihor. Ceea ce e foarte interesant și mi-a trezit interesul și de-abia am așteptat de nu știu cât să ajungem și noi acolo. Așa că, după cum v-am zis, ne-am făcut curajul și astăzi am plecat. Suntem din nou o gașcă destul de mare, după cum vedeți. Suntem, cred că am numărat 9 persoane și 7 motoare, pentru că avem 2 domnișoare pasagere pe Iulia și încă o domnișoară pasageră pe motorul din spate. Deci gașca e destul de mărișoară și s-ar putea să ne mai vedem cu unii dintre voi și acolo la Oradea, în funcție de cum aveți voi timp. Și mi-a scris în privat, sau a scris pe comunitatea Alex pe motor, că încercați să ajungeți și voi în rideri bihorieni, să ne întâlnim cu toții acolo, să mâncăm ceva. Huța Slavia, nu știu dacă cei care nu sunteți din zona Bihorului știți despre ce e vorba, este un restaurant specific slovac. Și de 2 zile te stau și mă uit pe meniul lor, că sunt o grămadă de chestii pe care nu am mâncat niciodată în viața mea, mâncare slovacă, pentru că noi, Iulia, când am fost în Slovacia, am mâncat la la tailandez. Când am fost în Slovacia, am mâncat la tailandez, da. Da, bineînțeles, așa că mergem la Oradea acum ca să mâncăm la Slovacia. Și altă dată am mâncat într-un mall și am mâncat piure cu cărniță, deci practic... Exact, da, corect. Și eu am mâncat KFC atunci, ultima dată, la mall în Slovacia. Așa că... Da, mergem la Oradea să mâncăm. Și traseul nostru de astăzi, ca să știți și voi care vă uitați și ne urmăriți cu atâta drag, plecăm din Cluj-Napoca, am ieșit prin cartierul Baciu, deci o luăm direct în direcția vest, tocmai pe la Zalău. O să mergem pe partea asta, că e mai, cum să zicem, scenic traseul. O să facem Meseșu și Topa în dimineața aceasta și de la Zalău o să luăm spre Șimleul Silvaniei, după care o să coborâm înapoi spre sud-vest la Huța Slavia. Și la întoarcere o să vedem noi, dar pe aia nu vă privește pe voi. Da, 100% v-am pus traseul pe care l-am făcut astăzi până acum. Așa că ce să zic. Iulia, suntem pregătiți? Suntem pregătiți? Ești nerăbdătoare? Prima tatură de anul ăsta a început și sezonul 26. Da. Iulia pe motor is back. Iuhu! Păi da, nu m-am mai urcat pe motor de la 1 noiembrie, tot așa am avut o zi foarte, foarte frumoasă ca asta. Și acum mă simt mai bine ca atunci. Ții minte că eram tare fricoasă, zici că mă urcasem prima dată pe motor. Da. Nu știu exact de ce. În orice caz, aici în stânga este mâncare foarte bună dacă vreți vreodată să opriți. Și cam aici? Da, la Bonanța. Cred că și eu am mâncat aici la un botez. Foarte bun, foarte. Și că și eu am mâncat foarte bine acolo la un botez. Bun. Hai să-i dăm bice și ne vedem mai încolo de pe
Oare ai mai fost pe mese și pe topa cu mine? Cred că pe topa ai mai fost pe mese și Eu nu știu dacă ai mai fost până să Am fost acolo când am fost tura aia mulți, 20-30, am mâncat ciorbiță Da, și mi-a da. plăcut foarte mult. Exact, aia era la jumătatea meseșului. Așa. Și Da, deci ai după, fost aproape. poate cu mașină. Da, nu, cu motorul ziceam. Da, Nu. bun. Hai să dăm drumul spre miticul județ Sălaj. Seșu. Nu-i Meseșul, ăsta e preambulul la Meseș și deluțul ăsta cu vreo două, tot așa, curbe mai active, dar nu foarte grave. Ce mizerie. Nu ca Meseșul, dar așa, e numai bine un pic să-ți faci încălzirea. Ești pregătită? Ce? Să Ce înseamnă zicem. asta? Și se lasă de locuți. Și Andreea. Pentru cât e de nouă motoreta. Și tu. Uite, nu așa să lasă nesimțiți ăștia de motocicliști. Ia, Cătălin aproape pe jos cu genunchiul. Ce-au făcut? Aproape cu jos, pe jos cu genunchiul. Ce ne-am aglomerat. Ce drum bun. Da, da. Cam căcăcios, nivelurile alea exact de curvă, dar ce să faci? My greatest enemy, umbra, asfalt. De-aia am zis, vezi că am avut astea două switchback-uri aici, două serpentinii. Da. Un pic de încălzire înainte de Meseș. Suntem aici înainte de Meseș, am intrat într-un sătuc și era pe stradă perpendiculară o mașină de poliție și am văzut-o tot târziu, că era după o ieșire dintr-o curbă. Și am încetinit toți instant când am văzut. No, nu era mașină de poliție, nu era filtru gen. A așteptat să intre și ea de pe strada perpendiculară pe strada noastră. Dar am încetinit toți dintr-o dată și și-o dat seama. Eu le-am zis că am văzut ce erau polițiste, nu? Da, era polițistă. Ha! Și a început și ea să râdă când ne-au văzut pe toți cum a încetinit unul după altul, așa la făcut din urmă. Când ne-am trezit față în față cu mașina ei de poliție. Da, bine că a fost drăguță. A fost doamna polițistă drăguță, cu noi mulțumim. La Apreciat. mulți ani. Nu eram rachete niciunul, dar... Da, probabil aveam peste limita de 50. Până să o vedem, că după aia toți am avut 50 un pic. Hai, le intrăm pe mese și ești pregătită? Păi nu ălălalt era Meseșul pe care am Nu. trecut. Ți-am zis că ăla a fost un preambul de încălzire. Am avut două switchback-uri, două serpentine. Imediat intrăm în față. Mai ții minte, da? Antrenamentul pe curbe. Mai Cu țin? nurii tăi urmărești spatele omoplații mei, da? Nu Da. faci nimic de capul tău, nu te lași mai mult decât mine, nu rămâi vertical dacă nu rămân eu vertical, dacă nu călcăm motorul sub noi pe curbe și așa mai departe. Your boobs are one with my back. Oricum, când am fost, deci dacă am fost o singură dată împreună pe mese și ai fost cu mine, a fost acum 100 de ani când ne-am luat permisul de-abia Nu, și cu aveam motorul nu încă am fost. perichii. Cum? Cu motorul nu am fost. Nu să nu. Tu ai Nu, zis nu. mai devreme. Ba da, am fost până pe mese ok. și am mâncat la crâșma aia când am fost în grupul ăla mare, că tu ți-ai dus aminte, eu uitasem. Da, ai dreptate, scuze. Și am mâncat ciorbe de burt acolo. Și aia a fost acum când ne-am luat permisul, acum 100 de ani. Primul nostru motor, cu Ricky. Da, eram cu Honda. Da, da. De aia zic, sper că o să observi acum o diferență cum merg acum față de cum mergeam atunci. Sper. Văd că aici fiecare își dă propriul delir. Da, da. Pe Tot ce timpul bandă când vrea. ajungi
Tot timpul când ajunge pe mese și tot drumul merge grupat până ajungem aici. Aici fiecare, ce Da, da. foarte drăguț. Fiecare ce hram poartă. Deși cred că ar trebui să-mi dau jos ochelarii. Că probabil o să fie opaci și de gură. Da, îmi ții ochelarii, te rog, ca să nu stau acum secund. Mulțumesc frumos. Ăsta e mesajul. Și o să-ți arăt imediat și acolo unde am fost la ciorbă. Aici, ceva. Uite aici. Da. Exact aici. Până aici ai fost cu mine. De acum poți să iei o spiță în grume. Crezi că am uitat? Mă întâlnesc cu oamenii și mi-aduc aminte de Iulia care au spiță în grume. Serios, sunt oameni Da. care mai țin minte asta. Da, da, cum să nu. Nu pot să cred, ce drăguț. Da, da. Înseamnă că trebuie să o patentez, să facem tricouri, cu poți să iei o spiță în gură. Avem MotoGP acasă. Aici am MotoGP, să vezi, da. Prea puțin spațiu a rămas. Între mine și Gabi, sincer, tânesc. Am făcut o Verstappen și am frânat mult mai târziu decât mașina din fața mea în cazul de față de bicicleta, așa că l-am ajuns de mult. Și gata, am ajuns să mă la Meseș. Ce hârtoap era acolo. Da. Asta cred că a fost vârful. Folosiți frâna de motor. Păi eu numai frână de motor. Eu numai frână de motor am. N-am frână de mașină. Te-ai prins? Da. Knee slapping good. Nu, ce prostie. Pui un motor pe două roți și cum să-i zici? Motor. Precați așa asfaltul ca să nu se mai urât. Eu nu văd nimic cu copacii ăștia. Mama ta știe cu ce viteză duci fetele pe aici? Dar nu, ce... Dar nu avem viteză, se pare că avem viteză așa mare. Nu știu ce să zic. Că nu mă pricep. Dacă m-a întrebat fetele alergătoare că nu te doare nimic când stai atâta pe motor. Și am zis, nu mai doare. Mă doare un pic fundul. Păi te doare un pic fundul momentan că ești desfățată, știi? Știi? Nu e pătătorit încă pe început de sezon. Într-o 500 km nu e să fii fresh. Că na, că tu ai avut și pauza mult mai lungă, totuși de noiembrie 5 luni până acum. 4 luni ca popa. Aici ce bottleneck o să fie. Că trebuie să intrăm după mașina asta în urmă. Las că să mergem toți cu plichi și încetuțul.
Opa, yay! Ce-i gata? Opa, s-am ajuns la punctul de întâlnire. Și gata și mesajul. Ne numără? Necesito uno más. Îl așteptăm. Bine! Hai, jos, domnișoară, poftiți, ai grijă la mașini. Ești ok? Iubita! Nu. Se întâmplă. Da, da. Nouă meșteri mari, ingineri, zidari și cu Iulia tot nouă să-ți aranjezi baticul că te plouă. Faci instructajul de cățărat? Fai, și îl pune să facă asta și în pantă. Da. În vale, pardon. Eu mă tem că următoarea zi-o. El nu știe că noi am căzut deja odată așa. Vai, ce frică mie. De mi se face rău când o văd. Are genunchiera și greu. Așa. Andrei, instructor la Transylvania Moto Academy. Și și-a luat un moment să... Foarte bine făcut, nu zic cu răutate. Și-a luat un moment să învețe pe Teo, care e a doua oară cu motorul, ca pasager. Și noi aveam același sistem de suit pe motor până tot așa eram în pantă, dar nu eram așa în pantă. Perpendicular, nu paralel. Și am scăpat motorul când s-a suit Iulia, dar nu pe Bela. Și de atunci mie mi groază. Și Da. atunci... Bine, am și noroc că am craci lungi, pot să Da. întind. Și ne-am învățat de atunci să facem chestia asta cu piciorul lăsat jos. Stai să treacă să nu mă vadă și pe mine. Să nu te sui. Încă stai. Că el... Că dacă mă vede, mă pune și pe mine și după aia... Bă. Așa. Ne vedem. Acum am pornit. Pa, pa. Bun. Ne reîntregim cu toții. Minte naș. Cătălin a plecat înainte să facă o alimentare. Că el fiind de aici, din Sălaj, el nu-i permite nici să pună benzină din alt județ. Și începe să încălzească afară, se simt la izmene că e cam călduț, ceea ce înseamnă că probabil la Huța Slavia Alexandru va face o deschinuțare. Nu chinuțare, dezizmănizare, mai bine zis. Chiloții nu se dau jos, decât dacă îmi dai tu 5 lei, Iulia. Eu îți dau 50 de lei. Îi dau jos de mai multe ori atunci. Hai, să dăm bici următorul, nu știu dacă să facem popas, nu cred, că nu prea are sens. Mai avem 54 de minute de aici din Zalău până la Huța Slavia, dar o să luăm în direcția Șimleului Silvaniei, pentru că Lucian, fratele lui Cătălin, care este cu noi, cu care ne-am întregit acum, ne-a spus să venim, că e mai bun traseul în partea asta cu Șimleul Silvaniei, chiar dacă e cu 3 minute mai lung decât pe la Crasna. Cred că Crasna îi zice la localitatea asta, nu vreau să vorbesc prostii, dar ideea e că dacă faceți și voi traseul, veniți după GPS-ul nostru și veniți pe Zalău Șimleu Silvanii, Huța Slavia, nu pe varianta care e cu 3 minute mai scurtă. Bun, let's go! La război, înapoi la plăcinte, înainte! No, hai că e drăguț sălajul ăsta! Am judecat greșit, Alexandru. Așa-i? Da, și Zalău e un oraș frumos, și județul e frumos.
Hai să nu exagerăm, că nici nu am făcut Zalău de rău. Zalăoane, vă rog, nu săriți în capul nostru, ca de rău. Da, vreodată. De Zalău. Decât că nu există și un mit. Dar drumul foarte fain de la Zalău, partea asta e mult mai fain decât pe Zalău și nu numai asta, e foarte curat pe aici. Adică, da, e foarte curat comparat de Zalău, care a fost foarte jecul, dar aici e mult mai curat. Mai avem cât, nu știu, pe 10 km, nu știu multe, dar e chiar e foarte fain. Fain, e foarte frumos. Da, îi. Și drumul ăsta chiar e probabil reabilitat recent, făcut bine, făcut Da, nicio groapă, nicio miserie. îl maș. Și așa, drept, ca în palmă, ți mai mare dragul. Da, da. Da, e făcut fain. Și e fain de motociclet. O, de aici mergea o filmare cu drona Da, da. Dar nu mai oprim acum să zburăm drona. și să trimis toată turma înapoi în spate, Da. să vină iară pe drum. Hai, mai faceți asta o dată ca să vă filmez. Și da, văd că mai avem o porțiune pe aici, o pic serpentinoasă, să ne mai dăm un pic și exact după dealul ăsta, se vede aici pe Waze, o să fie Huța Slavia. Deci, tind să zic că și pentru noi clujenii, chiar dacă e un pic mai departe, vreo 2 ore și ceva, în funcție de cât de tare veniți, ia ține ochelarii, te rog. Dragostea, mulțumesc, nu mă așteptam să fie friță. Chiar dacă e mai lung drumul decât pentru Bihoreni și Orădeni să venim până la Huța Slavia, s-ar putea să fie sau pare că e o destinație care se merite pentru tură de ai topa meșteșul și de luțul ăsta pe care suntem acum, care e destul de fain de condus. Și dacă e și bună mâncare la Huța Slavia, așa cum aud, înseamnă că ne-am scos. Huța Le sau lăudam mai Huța? Huța, cred că e cu țâl. Destul de convins, pe dacă nu știu să fiu corectați în comentarii. Și nu o zic pe o parte, nu am făcut probleme. Chiar vă rog să faceți asta. Da, da, fain pe aici ai de dat. Nu știam de porțiunea asta, dar merită. E devenit. Ei, E drum de duminică. drum de sâmbătă, că problema duminică e că și șofer de duminică. Și aia nu-s fain. Județul Bihor! Be good girl, don't Bihor. Minunat. Și iar o să mă certați în comentarii de ce vorbesc așa de mult, zic așa de mult. Să mai moale să ne ajungă și restul lumii și ultima oprire, Huța Slavia. Ce pietriș. Bine, bă, ce bărbat am. Să miră lumea că nu vreau să fac școala de șofer. Păi normal că nu vreau. Eu în 5 ani aș fi întors așa. Da, și am ajuns, a arătat intrarea, că nu eram sigur dacă aici și m-am dus până în vale eu. Da, asta trebuie să fie. Și între timp ne-au zis, eu le-au aflat că e și Huta. Nu-i Huța. Da, cred că asta e. Terasă. Da, Uite, domnul motocicliști aici la masă. da, e plin. Mă gândeam că venim noi cool, singurii. Ia, dă-te jos, te rog, Ce bine-i. ca să mă duc eu acolo. Să mă Du-te. mădesc. Ai grijă la mașină. Te băgat acolo? Nu, hai. Exact, aia vreau să fac.
și suntem la Huta. Da, cred că e Huta. Uita, Flavia. Flavia. Huta Flavia. Aici puteți alege motoare pe Da. care doriți, ce model, ce culoare, ce brand. De femeie, de bărbat, cu 3 roți, cu 2 roți. Atâta mai lipsea un ATV să mergi cu 4 roți. Bela, cea mai frumoasă, bineînțeles. Bine, leger. Fai, ce miroase a mâncare. Da. Vlad, our resident drone operator. Și eu zis că trebuie să mergem pe aici, să coborâm pe niște scări, nu știu ce, că e foarte fain jos să vedem, da. Jos. Nu văd nicio scară. Să mergem. Mamă, ce miroase mâncare. Cartofii mei prăjiți. Mi-e rău. A, uite acolo, cred că e. Frumos pe aici. Da. Cum e? Pitoresc. Prima tură din an. Foarte bine. Cum te simți? Am și uitat că mă dură puțin spatele. Da? Este un pic frig la mâini. Dar în rest este foarte, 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 foarte bine. Și aici a, uite, lacuri acolo jos. De aia a zis. Să coborâm. Iezer. Iezer. Eu mă duc pe scări cu cizmele. Păi, uite că... A, ce fain e aici. Și aici că sunt ceva plăcinte jos. Păi și luăm o plăcintă la pachet? De ce nu? Poate chiar luăm două. A, uite că aici e ceva amenajat, nu știu ce. Nu-i Opa. grijă. Da. Școala cu clasa 4, școala de turtă dulce. Vai, ce drăguț. Da. Proprietate privată, dar văd că e deschisă ușa. Deci, Dar stai să filmez și eu puțin. da, filmează și tu puțin. Și aici ce scrie acolo sus? Că eu nu văd că n-am ochelari. Stodolca, 1909-2022. Tu dacă vorbești îmi place că eu nu te aud, dar pe cameră o să te auzi. Nu vorbeam. Nu mai ceam că fac diverse. Uite și aici vare, arcadă de trandafiri, ce romantic. Foarte romantic. Frumos. Dacă ai și o plăcintă pe aici, eu pune. A, și este de asta, poți să te plimbi în jurul lacului. Promenadă în jurul iazului, nu-i chiar lac. Nu, cam mișto. Cam mișto, mișto. Cred că acolo sunt plăcintele în capăt. Cred că acolo în capăt sunt plăcintele, dar n-am chef să merg până acolo. Pe partea alaltă de iaz. Frumos. Frumos. Hello! Superb. Fain. Foarte faină zona. Înțeleg de ce vin motocicliștii din ora de aici. Cum ți se pare? Foarte drăguț. Așa-i? Bine. N-am făcut greșit. Bine, aici fain. Da, și e amenajat. E fain că e amenajat. Îmi place. Mai venim, da. Câte timp vine și mâncarea? Da. Și găluștele mele, sper că sunt la fel de bune pe cât de bine arată cu cărnați și cu slănină, care e masa principală, văd că, din jurul nostru. Și a ta? Tu ce mănânci? Foame? Bătai. Mănâncă cine o condus. Ah, corect. Bun, hai să... Paste cu brânză și cu cărnați, slănină. Exact ce mă așteptam și ce-mi doream. Minunat. Ia gușă. Dar vezi că ești în deficit caloric, mai lasă slănina. Bună, așa? Super treabă. Mergeau mai mulți cărnați. Da. Situația în felul următor. Șnițel, porc, gem, cartofi fierți și apoi trași în unt. Și desert. Eu le-am mâncat de dimineață, așa că ar trebui să-și pozeze mâncarea înainte, da? Am luat o gură de cartofi, am văzut care e situația. Și care e situația asta? Așa e în tură, nu? Gemul. Da? Asta e gem de zmeură. Da, nu merișoare. Ce șnițel ți-ai luat, de curcan sau de porc? Cigan. Ăla de portugal. Ăla de portican, că ăla de curcan era micuț.
Îmi place care flaky salt. Da. Mamă, dacă pot să ce bun e. Da? Vai. Sunt foarte limitat alegerile culinare. Nu simți așa că ți-ai servit și iubitul cu o gură. Păi te rog să fie. Înainte de orice. Ia. A fost în tăsură. Nu mai spun. Mi-a zis un prieten să mâncam în mea bordul ăsta. Ceva șnițe cu Vă zic eu dacă șnițelul Iuliei ce trebuie. un lucru care nu era în Bombă din aia. Nu. Dar ce, legume sau alte? Nu e șnițel vienez, dar Era carboni, bun, ceva cașcaval, pe smântână și zumă. și cartofi, să văd că nu s-o trăvit. Cartofi prăjiți. După aia mai stat o oră. Bun, și cartofii nu pară trăviți. Noroc că a fost. Și cât a fost șnițelul tău? Pastele astea mele sunt vreo 44 de lei sau 49 lei porția și șnițelul? 44. Nu. Deci prețuri de... Și în Cum ar garnitura trebui să separat, fie? vreo 60. A, fără garnitură. Atunci nu știu chiar cum ar trebui să fie prețurile, dar într-o zonă de asta, dar se înțelege că e ultra mega populară. Și cârnațul ăsta meu, ăsta e super bun. Ce super, super șmecher. Nu. Poftă mare să avem. Tura asta ce că am făcut și o imprudență și ăsta e papanașul meu. Ce să vă dau care per... Ai o banană la tine? Să o pun lângă. Nu. Ăsta-i. Doamne ajută să putem. Și tu ți-ai luat și tu ceva? Tășcuțe. Tășcuțe. Și le așteptăm încă. Mai duc aici. Nu, asta e tășcuța ta. Tășcuțe. Cu prune, zicem de Și zici, ca niște gomboți cu prune, nu? pieroghi. Pieroghi? Pe același a luat ca de gomboț. Vrei să gusti, să vezi dacă e... Același a luat ca de gomboț, doar că are gem înăuntru. Super. Și cu nucă pe deasupra, nu? Și cu o căpșună. Jumătate tu, jumătate... Da, uite că avem o căpșună pentru fibre și eu am la fel. Când văd căpșuna asta știu aici, că e sănătate curată. Bun. Dacă era și proaspăt, era perfect. Noi? E rece. Nu e făcut acum gen. A vrut să scalde măcar? Dau un smec, dar după. Nu mai fi bine. Călduță. Aia, da, da. Cred că totale le-au făcut. Da, nu, te punem papanaș cum trebuie. Da? Și smântână adevărat. Smântână adevărat. Nu trebuie să fie smântâna pe papanaș. Nu, cum știm noi mai nou, ceva restaurante învățătornic care își bag joc. Hai, poftă bună să avem. Și dragilor, cam asta a fost pentru astăzi. Ne-ați văzut ce am mers, unde am fost, ce am condus, ce am mâncat, ce am băut, cum ne-am simțit. Sper că v-a plăcut. Vă mulțumesc dacă ați rămas până aici. Dacă v-a plăcut acest episod, v-am rugat să luați în considerare un like, un share către prietenii voștri, un coment, ce v-a plăcut, ce nu v-a plăcut, sau să ne ziceți orice vreți voi și, nu știu, O abonare, O abonare. un hype dacă vă apare butonul de hype și dacă vreți să susțineți canalul, aveți jos un link sau un buton de join sau un link de membership, numai atâta. Dacă faceți asta, vă recomand să nu faceți de pe un iPhone sau iPad, că să plătiți 2 lei în plus Apple Tax-ul, dacă vreți să susțineți canalul. Da, pentru noi asta a rămas fără voce cât a vorbit azi, deci efectiv e răgușit. Dar așa, când ești cu comunitatea, ce trebuie, distracții cum trebuie, oameni cum trebuie și mai ales mâncare cum trebuie fost. Și nu uitați, până data viitoare, fiți buni cu voi. fiți buni unii cu alții și asfaltul uscat. Asfaltul uscat să avem. Și la mulți ani de 8 martie.